Salut, bine m-am găsit și la episodul 1 din Minecraft Survival 2. Dar n-am știut ce titlu să pun și după aceea am văzut pe unul cu Survival și mi-a plăcut numele. După aceea zic, hai să iau și eu numele acesta, dar să nu pun Survival, să pun Survival 2. Da. Până începem și până avem noi toate, îl punem pe pașnic. Fără reparare. Da, mă scuzați de la calculatorul meu un picuț plin, o să zicem așa. N-am ales cum fac bine. Bun. Deci, la mine îmi place... Oh! Am avut eu un chest lângă mine. La început trebuie să-mi dea un chest. Da. Am știut eu. Să vedem ce avem. Pâine, e perfect, ternacopuri. Da. Să luăm chestul. Torțele. Pentru mine îmi trebuie. Deci, serialul ăsta orice va fi 10 minute. 10, nu mai mult, nici mai puțin. Ba, mai puțin, cred. Nu e prea mare. Acesta. Măcar un copățel să-mi dea. Fantis. Un copățel îmi trebuie. După aceea am pușlit-o către câmpie. Da. Nu-mi place pădurea. Câmpia îmi place și deșertul. Deșertul nu mai dat clisat. Da, nu trebuie să așteptăm. Până atunci facem chestii. Asta de lucru. Să aranjăm inventarul. Da. Îmi trebuie topoarele. Asta îmi trebuie. Ba, 1. Atât îmi trebuie. Și 2 ar fi de ajuns. Da, nu. Deci unde e zăpadă, ne cărăm de acolo. Era să cădem. Undeva unde putem trece. Ce nu-mi plac crăpăturile astea. Că mereu dau un bare cu ele. Deci ce? E și pădurea acolo. Sau mai mergem? Și acolo e pădure. Aici e groapă. Da, groapă. Da, pe copăcelul acesta mai mergem și tăiem. Și pe copaci o să facem casa. În copac. Am trebuie să așteptăm să crească. Mai mergem, mai tăiem un copăcel de acolo. Bă. Am găsit unul. Să-l spargem. Poate ne dă ceva apoi. Bă. Unde-i? Nu dă nimic. Nu a fost destul de crocit. E perfect aici. Îți faci pentru blană, pentru lenă și pentru hrană. Da, dar nu-mi place cam la... Da, eu n-am Minecraft cumpărat, că zic,
Mai bine nu dau banii. Măcar un pic de lag să am, nu contează. Bă, mișcă. Trebuie să așteptăm să cadă. Până atunci, unde ne cupă celul la noi? Pe acolo. Da, ce lag am. Ha, măcar. Să știți ce? Lăsați. Să ne găsim căpăcelul la noi. Căpăcere. Băi, Mihai! Nu vedea. Nu vedea. Urcăm sus pe dealul acela. Și o să fac casa în copacul acela, mai bine a fi. Ia, sat! Ia, da bine, ni. Lângă și avem și sar lângă noi. No, super. Mișto. Avem grâu aici, avem ce mânca. O să avem și semințe. Da. Și avem chestul. Da. Ole! La mine îmi stă mai bine pentru că armură de aur. Aici n-are nimica. Wow, junglă! În junglă ne facem casa. Da. La junglă. Fix în copacul acela. Îl vedeți? Cred că îl vedeți și voi. Wow, da, avem lag. Da, nu facem în junglă. Wow, avem copaci de junglă. Wow, da, faini. Hihi. Fix ce-mi place la mine. Fix. Vreau să fac casă într-un copac. Pentru că n-ajung mobii. Da, la mine s-au urcat 3 creeperi când m-am jucat eu singur. S-au urcat 3 creeperi la mine în casă. 3 creeperi. Nu știu cum s-au urcat. L-am pus pe munte. Nu a avut cum să se urce. Habar n-am. Da, pe copacul ăsta. Să-l facem. Da, nu știu cum să urcăm. Prin copacul acesta. Punem o bucată de nem. Oh, da, e destul. Da. Deci, pacii tot îl nivelăm. Și după aceea facem scări. Avem 9 minute. Am aflat unde să facem casa. Nivelez eu pe aici, singur. Și încă o dată vă zic, mă scuzați de lag. Vedeți copacul acela mare? Din junglă? Acela. Cred că o să facem un pod până la el din cabel. Da. Bine, hai că vă las. La revedere!